Bună ziua! Astăzi vom face o rețetă de baklava, o rețetă foarte delicioasă, zic eu, doar că este puțin mai dietetică, deoarece nu este varianta grecească care are de fapt o influență turcească, ci este o altă variantă, zic eu, a mea, care nu conține atât de mult zahăr alb, dar este destul de dulce. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei în descriere și le voi aminti și în acest video. Pentru început vom pregăti o tavă din aceasta de aragaz, o tavă dreptunghiulară. O vom pregăti cu puțin ulei sau unt vegetal. Eu am folosit un ulei de cocos presa la rece bio. Am uns tava. În total am folosit pentru această rețetă 200 de ml de ulei. Din acest ulei vom unge și tava și foile. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă de unt vegetal făcut în casă care se poate folosi în această rețetă. Într-un bol vom pune nuca măcinată. Eu am folosit pentru toată rețeta 500 de grame de nucă măcinată. Aici am în bol 450 de grame, 50 de grame am lăsat deoparte pentru presărat deasupra. În nuca măcinată am adăugat o lingură de pudră de scorțișoară, o linguriță de pudră de cuișoare și o lingură de coajă rasă de portocală, dar puteți pune de lămâie sau puteți pune vanilie sau alte arome care vă plac. Puneți și un praf de sare și după ce amestecăm foarte bine lăsăm deoparte această compoziție de nucă. Desfacem foile. Am folosit un pachet de foi de plăcintă de 450 de grame. După ce l-am desfăcut cu un cuțit foarte bine ascuțit, am tăiat foile pe mijloc. Dacă nu doriți să folosiți foi de plăcintă din comerț, puteți să le faceți în casă. Și apoi am început să pun în tavă prima foaie, am stropit apoi cu acest ulei de cocos presat la rece și am pus încă o foaie, am stropit din nou, deci în total am pus 4 foi de plăcintă la început și după aceea la fel am stropit cu ulei și am presărat puțină nucă deasupra, deci așa presărăm foarte puțină nucă ca să ne ajungă pentru toate foile și vom continua cu o foaie de plăcintă pe care la fel o vom stropi cu ulei de cocos sau cu unt vegetal topit și vom presăra nuca măcinată cu arome, apoi vom pune din nou o foaie și din nou vom stropi cu ulei și vom continua așa până vom termina foile și nuca. De fapt, nuca va fi prima care se va termina. Eu am terminat nuca și mai am aici 5 foi de plăcintă. Voi pune la fel o foaie, vom stropi cu ulei și voi continua cu celelalte foi până le voi termina. Când vom termina de pus și aceste 5 foi, tot la fel cu un cuțit foarte bine ascuțit, vom tăia această baklava înainte de coacere. Eu am făcut o tăietură pe mijloc și încă 2 tăieturi în lateral și apoi am tăiat pe diagonală ca să obțin niște romburi. O să vă arăt imediat cum le-am tăiat eu. Și când am terminat de tăiat această baklava în romburi, cu cuțitul am băgat și marginile de foi în interior.
foile de pe margine. Apoi am uns cu uleiul rămas. Vom unge foarte bine cu uleiul rămas. Așa arată baclavaua, dar eu nu am fost mulțumită pentru că am tăiat bucățile prea mari și voi mai tăia încă o dată pe mijloc fiecare bucată ca să obțin niște romburi mai mici. Pentru că această plăcintă, această baclava este foarte sățioasă și nu trebuie să mâncăm foarte mult. Am lăsat baclavaua la cuptor la 150 de grade pentru o oră. În cuptorul preîncălzit, 150 de grade. Iar apoi, când am scos baclavaua din cuptor, am pus peste ea un sirop făcut din sirop de arțar, 200 de grame sau 200 de mililitri și 300 de mililitri de apă fiartă și răcită. Și în acest sirop am mai adăugat și o lingură de scorțișoară și o lingură de coajă de portocală rasă, iar apoi am presărat peste baclava cele 50 de grame de nucă pe care am lăsat-o la început. Când se răcește puțin această baclava, o putem servi. Eu zic că este foarte delicioasă și suficient de dulce, după gustul meu. De aceea vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!